Salutare tuturor și bine v-am găsit sau regăsit pe canalul de mistificări totale, oameni buni. Astăzi ne vom ocupa de un fenomen cu reprezentare globală, dar foarte ignorat în general, ironizat, deturnat și discreditat în mod rușinos de către autorități, deși dovezile autenticității sale sunt destul de clare, la fel de clare ca și în cazul fenomenului OZN, motivele fiind foarte simple. Autorităților nu le-a plăcut și nu le va place niciodată să recunoască faptul că există alte civilizații mult mai avansate decât a noastră, lucru care automat erodează autoritatea acestor autorități, care ar trebui să-și recunoască inferioritatea atât spirituală cât și tehnologică față de aceste civilizații extraterestre. Același lucru se întâmplă și în cazul vechilor religii sau al evoluționismului, stabilimente care ar face orice pentru a-și păstra autoritatea și puterea, acestea ignorând dovezile din ce în ce mai clare care arată pe fiecare zi ce trece că aceste concepte au un fundament fals, bazat pe iluzii primitive. Dar haideți să începem fascinanta odisee prin acest fenomen și să dezvăluim originile și motivul existenței sale. Cercurile din lanurile de grâu, o călătorie a descoperirii. Dovezile științifice, primele pictograme. De la cele mai simple și până la cele mai complexe. Este posibil ca acestea să fie niște fenomene naturale? Cel mai mare cerc înregistrat până astăzi are un diametru de 300 de metri. Imensa pictogramă formată din 409 cercuri a fost trimisă pentru a reprezenta turbinele galaxiei. Mai mult de 10.000 de pictograme au fost înregistrate până acum în locuri diverse ale lumii. Oameni curioși? Contrar opiniei publice, cercurile din lanurile de grâu nu reprezintă un fenomen modern. Au fost găsite descrieri în texte academice datate din secolul XVII și mai mult de 200 de cazuri au fost publicate înainte de anul 1970. Anglia este cea mai faimoasă țară pentru aceste pictograme, dar acestea au fost descoperite de asemenea în multe alte părți ale lumii. Ele au fost înregistrate în Statele Unite încă din anii 20 și din la mijlocul secolului 20 în Africa, Canada, Australia, Rusia, în America de Sud la începutul anilor 70, iar în Japonia la sfârșitul anilor 70. Cercurile sunt organizate în forme armonioase și apar în întreaga lume. În cercurile autentice, ramurile nu sunt rupte, ci îndoite în mod normal cam la 2 cm de sol, aproape de
primul nod al plantelor. În cazuri speciale, ramurile sunt îndoite la 12 cm de vârful ramurilor. Acesta este primul criteriu prin care se poate distinge o pictogramă autentică de una falsă, din moment ce tehnica falsului constă în încălcarea grâului cu o scândură care rupe grâul la nivelul solului și nu îl îndoaie la 2 cm. În jur de 80 de martori din India, Anglia și Australia au furnizat dovezi care arată că este nevoie de doar 20 de secunde pentru ca pictograma să se formeze, acompaniate adesea de globuri de lumină. Unii martori testifică faptul că au văzut raze de lumină strălucind deasupra unui câmp și radiind într-o formă geometrică. Acest lucru este confirmat de mulți dintre fermierii care trăiesc aproape de câmpuri. Dacă acest fenomen este real, care este scopul? Ar putea exista cineva care dorește să comunice cu noi? Dacă da, atunci cine este? Acest design este fără îndoială cel mai impresionant dintre toate. Formația din grâu arată o față despre care unii cred că reprezintă trăsăturile unui extraterestru, oferind un disc rotund care conține un mesaj sub formă de cod binar. Fața măsoară 119 metri lungime și 70 de metri lățime, iar discul are 37 de metri diametru. Pe măsură ce ne concentrăm mai mult pe față, apare un efect tridimensional care ne dă impresia că fața ne oferă discul cu mâna sa. Cea mai interesantă parte este cu siguranță discul și ceea ce reprezintă acesta. Experții cercurilor din lanuri cred că au spart codul pentru a citi. Feriți-vă de barierele falselor cadouri și de promisiunile lor încălcate. Multă suferință, dar încă timp. Există bine, opuneți-vă decepției, sfârșitul mesajului. Ce este sigur este faptul că aceste formațiuni nu pot fi toate produsul falsificatorilor. Complexitatea lor, viteza apariției și precizia, combinate cu modificările solului și cu îndoirea tulpinilor fără a le distruge, toate acestea punctează o origine necunoscută încă. Și mai departe, multe dintre ele fac referire la simbolurile noastre religioase, lucru care sugerează implicarea unui înalt nivel de inteligență. De exemplu, Antakarana, un străvechi simbol tibetan al sănătății și meditației, a fost folosit în Tibet și China timp de mii de ani. Copacul vieții, cunoscut de asemenea și sub denumirea de Sefiro în Kabbalah, este un simbol al tradiției evreiești. Faimoasa menora, candelabrul evreiesc cu 7 ramificații, care este folosit de asemenea și de către francmasoni. Aici este un alt tip de menora. Roata dharmică din tradiția budistă, reprezentând armonia universală. Piramida și ochiul supraveghetor, un simbol foarte cunoscut, folosit de asemenea de către francmasoni. Tetrahedronul, steaua Bahai din religia Bahai. Simbolul femininității, luna triplă, simbolul celtic, cunoscut sub numele de Triskel.
Floarea vieții, simbol păgân străvechi, adoptat de celți, chinezi, evrei și creștini. Isidro, steaua cu 5 colțuri. Steaua lui David cu 6 colțuri. Cele 7 chakre. Este logic ca în cazul în care o civilizație extraterestră încearcă să comunice cu noi, aceasta are bune intenții, iar acest lucru este confirmat de concentrarea pe simboluri religioase și pe crearea vieții pe Terra. În anul 1973, Rael a primit un mesaj de la extraterestri în care aceștia au explicat în ce fel au fost ei aceia care au creat viața de pe Terra folosindu-și avansatele lor tehnologii genetice. În Biblia originară, aceștia sunt numiți Elohim, care este un cuvânt evreiesc însemnând cei care veneau din cer. Singularul este Eloha. În această carte ei explică în ce mod au trimis mesageri, cum ar fi Moise, Buddha, Iisus, Mohamed și mulți alții. În anul 1975, ei l-au contactat din nou pe Rael cu instrucțiuni și planuri pentru o ambasadă. Lor le-ar plăcea să se întoarcă într-o locație oficială, de acolo de unde să ne poată oferi avansatele lor cunoștințe științifice, cu scopul de a construi o lume mai bună. În mod remarcabil, o pictogramă foarte similară designului ambasadei a apărut aproximativ 15 ani mai târziu pe câmpurile din Anglia. Dacă preferați individualitatea și autodescoperirea în loc să urmați doar masele, a venit timpul pentru ca voi să citiți mesajele oferite cu amabilitate de Elohim prin intermediul ultimului lor profet, Rael. Cam asta este, fraților. Dacă v-a plăcut ceea ce tocmai ați văzut, eu vă invit să vă abonați la canal, deoarece postez un video nou în fiecare săptămână, mai tot timpul legat de Elohim și minunatul lor mesaj final pentru noi, mesaj pe care îl puteți descărca gratuit de pe linkul oferit în descriere. Vă aștept și cu un like, un share și un comment și la final ar trebui să vă apară un playlist foarte interesant în partea stângă sus, pe care vă invit să-l parcurgeți când aveți timp, precum și un video invitațional în partea dreaptă tot sus, legat de următoarea întâlnire publică la care voi participa și eu, întâlnire la care sper să vă văd și pe voi, de ce nu? Pentru că întâlnirile cele mai adevărate și mai benefice ființelor umane sunt cele din viața reală până la urmă. Alternativ, mă puteți contacta și pe Facebook sau WhatsApp, datele mele de contact fiind în descrierea acestui video. Vă mulțumesc pentru atenție, vă pup și ne revedem!